acum zice. Făi, că de-abia acum îi distrezi. Doamne, mor, îmi dau palme până mor, cum râde băiatul meu frumos. Mă pupă și pe mine. Haide, mai fii așa să râdă, fără să râdă. Gândile. Fii în continuu. Fă și în parte, fă și în parte, Ant. Mă doare mult la mine. Haide, fă. Ia stai cu capul ăsta mare, stai cu capul la mare să-i văd capul. Făi acum. Ține-mă poate băiatul meu. Ia-ți capul la mare. Ți pupă-mă și pe mine. Au, bați mâna, na? Nu mă poate mă să râdă.